O mașină a ars ca o torță pe bulevardul 1 mai. Echipajele Inspectoratului pentru Situații de Urgență Dobrogea au intervenit de urgență. Incendiul a pornit de la blocul motor și s-a extins. Mașina a ars generalizat. Incendiul a fost lichidat în cele din urmă de pompieri. În autoturism se afla șoferul care a reușit din fericire să iasă. La fața locului au intervenit detașamentul de pompieri port cu auto specială de stingere cu apă și spumă și un Smurt B.